Bună ziua frumoși mei săgetători, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea cu mesaje bonus pentru luna decembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în săgetător. Începem cu 3 mesaje de la acest minunat oracol, să vedem care sunt mesajele care trebuie să le mai auziți de pe acest canal. Săgetător, decembrie, mesaje bonus. Începem. Primul mesaj pentru tine. A simți. Trebuie să începi să te reconectezi cu simțurile tale. Dacă vrei cele mai profunde, da? Echilibru. Asta te poate echilibra. Și acceptare. Ok. Cred că unii dintre voi vă confruntați cu o situație care vă este foarte greu de acceptat. Că e un eveniment, că e o poveste, că nu contează ce este. Vă e foarte greu să o acceptați. Vă simțiți sufocați numai la gândul că trebuie să acceptați ceva anume care nu e pe placul vostru. Acum, în momentul în care reușim să ne conectăm profund cu simțurile noastre, adică ne gândim la această situație care ne este foarte greu să o acceptăm. Gândește-o foarte profund, simte-o. De ce ești obligat să accepti acest lucru? De ce simți că nu poți să accepti? Care sunt motivele? Mie îmi vine să spun aici că mulți dintre voi trebuie să vă puneți niște întrebări foarte profunde în legătură cu ceva ce vă este foarte greu să acceptați. Că este situația care nu poate fi acceptată, că este o persoană sau părerile altora pe care nu le poți accepta, că sunt anumite lucruri la tine pe care ești obligat să le accepti. Aici este vorba despre, ok, așează-te cu tine și gândește-te foarte bine și puneți întrebările de ce. Sau puneți întrebarea de ce. De ce nu pot să accept? De ce trebuie să accept? Îmi vine să spun că răspunsul e în tine. Bineînțeles, întotdeauna răspunsul e în noi. Între ce simți și ceea ce nu vrei să accepti, e un echilibru. Trebuie să găsești acel echilibru. Echilibrul ți-l conferă această reconexiune cu simțurile tale. Mintea și inima ta vor reuși să pună, hai să spunem, în cuvinte sau să răspundă la această întrebare: de ce nu pot să accept? De ce trebuie să accept ceva? Aici vorbim despre mesaje. Trebuie să ținem cont că această etalare este despre mesaje pe care tu trebuie să le auzi și în acest caz aceste mesaje vin către tine pentru a-ți explica o situație și a-ți echilibra o anumită zonă cu care tu ești în dezechilibru în momentul de față pentru că nu accepti ceva. Și e momentul să accepti, aici se spune acceptare. E momentul să accepti. Deschide-te, deschideți toate simțurile cognitive, emoționale, ca să poți să înțelegi că trebuie să accepti, îți place sau nu-ți place. E spre binele tău aici. Este înspre reechilibrarea evenimentelor din viața ta, echilibrarea vieții tale și așa mai departe. La capătul cărților avem repetiție, repeți de mult timp acest aspect de nu acceptare. Dragii mei, nu știu ce să zic. Astea sunt mesajele de la acest oracol. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem în acest set de cărți.
Analizează-ți relația. Nu știu dacă e vorba neapărat de relația cu partenerul de viață. Poate fi relațiile, fiecare relație în parte. Analizează relația cu tine, relația cu partenerul de viață, relația cu prietenii, relația cu frații, cu tot ce înseamnă persoane apropiate ție. Poate acolo este acolo se află această problemă pe care tu nu o poți accepta. În primul rând, analizează-te pe tine, relația cu tine care este. Este una sănătoasă, îți spui lucruri bune despre tine, tu te vezi bine pe tine, ești de acord cu tine sau ești tot timpul acum da, acum nu, asta îmi place, asta nu îmi place, sau din contră, ești foarte, foarte, hai să spunem așa, fixist și zici doar cum zic eu sau doar cum cred eu despre mine este cel mai corect și nu accept să-mi zică nimeni nimic despre mine. Poate fi și această extremă. Analizează-te, analizează-ți relațiile și așa mai departe. Abandonează resentimentele. Ai o problemă de venin înăuntrul tău. Poate fi aceste resentimente, atenție, pentru că aici avem inimi negre care ies din gura acestei persoane. E ca și cum ori vorbim, resentimentele pot fi lucruri pe care tu le-ai acumulat și s-au transformat în ranchiună, ură, invidie, poate fi cuvinte urâte, vorbești urât, gândești urât, totul negativ aici, totul e negru. Aceste resentimente, acest venin, cum îl numesc eu, e momentul să încep să renunți la a fi plin de venin, într-un fel sau altul, pentru că singura persoană care suferă ești tu. Veninul, când îl scoți afară, te eliberează. Nu îl arunca pe altcineva, pur și simplu renunță la el, pentru că trebuie să conștientizezi că nu îți face bine. Nu poți să zic altceva. Vizualizează un corp și o minte sănătoasă. Acum eu nu aș spune să te pui să vizualizezi, ci pur și simplu să faci, vezi tu, vizualizează un corp și o minte sănătoasă s-a așezat lângă această acceptare. În momentul în care ne dăm seama că de fapt noi suntem condiționați de veninul pe care îl avem înăuntru nostru în legătură cu persoanele din exterior care ne spun câte ceva ce noi nu acceptăm, sau se întâmplă evenimente în viața noastră care suntem obligați să le acceptăm și noi nu vrem și aici începem să fim urăcioși, ne certăm sau suntem plini de furie care ne mănâncă pe dinăuntru, degeaba începem să vizualizăm. Aici e vorba de a face curat. Mie îmi place să spun acestui card, chiar dacă ne zice să vizualizăm, nu e doar despre vizualizat, este despre a face anumite lucruri care noi să putem să avem o minte sănătoasă într-un corp sănătos sau o minte sănătoasă și un corp sănătos. Pentru că aici nu pare să fie un corp sănătos când suntem plini de venin pe dinăuntru sau suntem foarte negri cumva pe dinăuntru, da? Și furioși și tot ce am zis până acum. Aici e momentul să începi să te așezi un pic așa cu tine și să vezi ce și cum în tine. Aici este cheia. Pentru că tu ai nevoie să te repui pe picioare, să te reechilibrezi. Îți place sau nu-ți place, trebuie să accepti anumite lucruri ca să poți să-ți cureți mintea și sufletul și corpul. Minte sănătoasă într-un corp sănătos. Nu poate exista un corp sănătos cu o minte bolnavă, da? Sau cu un suflet negru. Nici nu poate exista o minte sănătoasă, un suflet curat și un corp nesănătos. Nu există. Întotdeauna trebuie să existe
ambele variante. Trebuie să existe echilibru, trebuie să fie și mintea și corpul sănătos. Foarte interesant. Uf. Ok, ce tare mi-a atras atenția. Recunoaște sincronicitățile. Îți spune la capătul cărților acest oracol. Aici avem repetiție, sincronicitate și repetiție. Dacă vrei, poate să însemne același lucru în momentul de față. Ți s-a tot arătat. Unde e buba ta? Ți s-a tot arătat ce repeți. Ți s-a tot arătat sincronii. S-au arătat sincronii în legătură cu ceva ce tu nu accepti. Despre tine, despre ce se întâmplă în viața ta și așa mai departe. Da? S-au spus aceleași mesaje. Dacă stăm să ne gândim. Hai să vedem îngerii iubirii ce vor să ne spună pentru tine. Dă o oportunitate relației și nu neapărat vorbim despre relația de cuplu. Da, poate fi. De ce nu? Poate că s-a întâmplat ceva pentru cei care aveți o relație, s-a întâmplat ceva în relația voastră, nu acceptați ceva, poate, de ce nu? Acum, dacă tu ești plin de resentimente și, nu știu, furie, ură, ranchiună pe partenerul de viață, e pentru că probabil ori s-a întâmplat ceva foarte grav. Nu vreau să intru în amănunte pentru că nu am niciun fel de confirmare aici că a fost un triunghi amoros sau ceva, dar sunt toate aceste resentimente ar putea să fie către partenerul de viață pentru că el îți tot spune, partenerul de viață, ceva despre tine, într-un mod repetitiv. Ți-a spus și ți-a arătat și fața să amoneze și cealaltă față. Și poate că unii dintre voi în momentul de față sunteți între ce să fac cu relația asta sau cu persoana asta. Aici se spune, analizează-ți relația. Există reciprocitate? Avem două mâini aici. Există sau a existat, dacă tu acum ești plin de resentimente față de partenerul de viață, a existat un a da și a primi în aceeași măsură? Sau a existat dezechilibru acolo? Aici ni se spune să dedici mai mult timp partenerului de viață. Hai să vedem în continuare. Factor religios poate fi o problemă de Doamne, nu ne înțelegem pentru că, uite, avem viziuni diferite, da? Sau diferențele dintre noi sunt foarte mari. Unul gândește într-un fel, nu neapărat din punct de vedere al minții, ci a fost crescut într-un fel, celălalt în alt fel. Vedem viața total diferit. Factori religioși pot fi drumul spiritual. Unul este mai crescut din punct de vedere spiritual, celălalt a rămas pe loc sau nu vrea să audă de nimic. Unul e religios, celălalt nu, unul e catolic, celălalt e ortodox, tot felul de chestii de genul ăsta. Aici există diferențe mari care au de văzut sau care umple de resentimente într-un fel sau altul această relație, ori doar pe tine, ori pe amândoi. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Foarte tare. Cum putem să învățăm să ne cunoaștem unul pe celălalt? În momentul în care ne așezăm și vorbim între noi, comunicăm într-un mod sănătos, într-un mod în care, într-un mod echilibrat, adică acceptăm dacă ni se spune, uite, mie nu-mi place de tine acest lucru, sau mie nu-mi place la tine, pardon, îmi inventez fraze. Nu-mi place la tine acest lucru. Nu-mi place să ascult că nu-ți place ceva la mine, dar accept că există acel ceva ce tu vezi la mine, trebuie să-l accept. Îmi place sau nu-mi place, asta e. Nu se poate trăi în ranchiună sau în resentimente într-o relație.
că vorbim aici despre acești factori religioși sau, mă rog, drumul spiritual, că unul e mai sus, unul e mai jos din punct de vedere al dezvoltării personale. Din nou, trebuie să discutăm despre aceste lucruri, da? Aici este vorba despre, ok, ne place sau nu ne place, trebuie să învățăm să ne cunoaștem unul pe celălalt și să ne acceptăm, părerea celuilalt despre noi. Ceea ce se prostituează, între ghilimele, atât de mult în dezvoltarea personală este că, vezi, Doamne, cine te iubește nu vrea să te schimbe, cine te iubește te acceptă așa cum ești. Hai pe bune, hai să fim coerenți, da? Uite, eu te iubesc pe tine, dar tu ai așa niște năravuri de-astea așa de ești ca un bloc de piatră în care nu-l poate mișca nimeni, nu poate nimeni să-i spună nimic și nu intră nimic în cap, nici cu, cum se zice, cu lopata, da? Unde e logica acelei fraze în care cine te iubește te acceptă așa cum ești? Așa cum ești cum? Că dacă ai doar calități, ești o nebunie de persoană. Dar în moment nimeni nu are doar calități. Când ies năravurile fiecăruia dintre noi, ce înseamnă aia? Îți accept năravurile, pentru că așa îți demonstrez eu că te iubesc. Pe bune, da. Deci, părerea mea, cel puțin, din punctul meu de vedere, nu e vorba să-l schimbi pe celălalt, e vorba ca celălalt să caște ochii, că de asta și eu atât de radicalistă, să căscăm ochii, că în momentul în care partenerul de viață ne zice, băi omule, tu nu vezi că ești așa, nu că ești, mă rog, în fine, că mă exprim eu greșit, că ai aceste calități, dar ai și aceste defecte. De ce să nu le schimbăm în calități? Să le transformăm acele defecte în calități. Da? Acceptă, Doamne, că ai bube în cap și tu, să acceptăm cu toții că fiecare dintre noi avem bubele noastre, că le aducem din copilărie, le aducem din evenimentele pe care le-am trăit în viața noastră, dar asta nu înseamnă că trebuie să stăm așa încrucișați și nu, Doamne, dacă mă iubești, mă accepti așa cum sunt. Nu, asta e o prostie și cine face lucrul ăsta și acceptă o persoană cu părțile alea, cu bubele alea în cap, care nu vrea să le vadă și nu vrea să le schimbe, nu va face decât să trăiască, uite așa, înveninat în fiecare zi, se înveninează cu propriile amărăciuni din el însuși. Așadar, dragii mei, aici vorbim despre ce, Doamne iartă-mă, te costă să accepti că faci greșit, că îți faci rău, că faci rău relației tale, că repeți de 1.000.000 de ori în care ți se arată într-un mod sincronic, la fiecare nu știu cât timp ți se arată, băi, te-ai întors din nou în aceeași chestie. Din nou ai făcut același lucru. Din nou refuzi să accepti să vezi ceva. Din nou refuzi să schimbi ceva. Unde e logica? Pentru că de-aia spun aici, deschideți-vă și puneți-vă mintea la contribuție că există persoane, chiar dacă nu e partenerul de viață, există persoane în jurul vostru care vă tot spun ceva și voi nu și nu. Aici ți se spune, din punct de vedere al relațiilor, dacă ai o relație, ți se spune să dai o oportunitate acestei relații, în ciuda diferențelor dintre voi, și puneți mâna aici și învățați să vă deschideți, comunicați sănătos ca să vă cunoașteți cu adevărat cum sunteți. Și tu pe tine te poți cunoaște, pentru că doar într-o relație ne cunoaștem cu adevărat, pentru că cel de lângă noi este oglinda noastră, într-un mod inconștient, noi nu știm, noi nu ne dăm seama, noi zicem, tu, dar nu e așa, da? Dacă sunteți singuri, poate că v-ați despărțit de cineva care probabil avea o altă naționalitate sau cel puțin aceste diferențe despre care vorbeam erau foarte mari. Faptul că vi se spune să învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt și faptul că vi se spune să dați o nouă oportunitate acelei persoane, și aici avem în curând, probabil că în această perioadă când tu vei vedea acest video, e posibil ca această persoană, fosta persoană din viața ta care
ori era de altă naționalitate, ori exista o diferență foarte mare între voi, nu neapărat de vârstă, ci de creștere, dacă vrei, spirituală sau așa. Aici vorbim despre, ți se spune, mesajele sunt, dă-i o oportunitate din nou acestei persoane, pentru că în curând va reintra în viața ta, dar cu condiția să luați etapă cu etapă această relație. Cunoașteți-vă cu adevărat, pentru că dacă vorbim aici de religii diferite, de naționalități diferite, când ne dăm voie să ne vedem obiceiurile, că obiceiurile noastre ca ortodoxi sunt X, Y, Z, a altor persoane din altă religie sau de altă naționalitate sunt X, Y, Z și așa mai departe. Accept sau nu accept? Acceptarea nu înseamnă resemnare, acceptarea înseamnă pot să trăiesc cu acest aspect sau cu această diferență. Iar vă cert pe voi. Bun. Hai să vedem acest oracol ce vrea să ne transmită. Nu l-am mai folosit de mult și mi-a făcut cu ochiul de data asta. Să vedem ce mesaje există pentru voi. Barca. Direcții și călătorie. Te îndrepți către o altă direcție sau ar trebui să te îndrepți către o altă direcție. Poate ai de făcut o călătorie cu barca, poftim, nu neapărat, poate este peste ape, în altă țară, poate că ori pleci în vacanță, ori trebuie să te muți în altă parte pentru o perioadă, nu este pentru totdeauna, aș spune. Faptul că aici avem mesajul direcție, aici e ca și cum bărcile după ce se ghidează, după, cum se numește, că numai în spaniolă l-am în cap, busolă. Ce spune busola ta interioară în legătură cu această călătorie, în legătură cu această mutare în altă parte în următoarea perioadă? Pentru că aici are legătură cu dacă faceți o călătorie în următoarea perioadă, este pentru a găsi direcția către a înțelege și a face o analiză a propriei persoane și a relațiilor pe care le-am avut și a acelor probleme de neacceptare a unor fațete sau acele resentimente despre care vorbeam. Are legătură această călătorie cu un fel de o călătorie în care ești nevoit să te analizezi un pic în profunzime, vine să zic. Oceanul, din nou vorbim aici de distanțe și călătorii. Unii dintre voi plecați într-o călătorie la distanță. Când vorbim despre distanțe lungi. Acum, distanțe lungi pentru fiecare poate fi diferit. Vorbim probabil de mii de kilometri distanță de locul în care stai în momentul de față. Se accentuează foarte mult. Și avem și, foarte tare, avem și ancora. Deci totul are legătură cu barcă, mare sau ocean, ape și vorbim de ancoră. Vorbim de stabilitate. Această călătorie te va stabiliza într-un fel sau altul, te va echilibra sau tu te vei stabili până la urmă în acel loc în care pleci acum. Îți dă stabilitate și îți dă siguranță acel loc în care vei merge. Foarte interesant, dragii mei. Ce să zic? Doamne ajută! Și ia uite la capătul cărților avem delfinii. Deci totul are legătură aici cu apa. Apa reprezintă emoțiile noastre. Poate fi o călătorie interioară care în sfârșit te repune pe picioare, că aici vorbim despre acest aspect. Dă-ți voie
te afunzi în emoțiile tale, în tot ce s-a întâmplat, în tot ceea ce n-ai acceptat până acum, în tot ceea ce ți se spune și te costă foarte mult să vezi la tine. Fă acea călătorie interioară înăuntrul tău, în apele astea dinăuntrul tău, pentru că acolo, când vei reuși să te reconectezi din nou, să simți din nou, să simți adevărata ta esență, așa cu bune și cu rele nu are importanță, acolo vei găsi răspunsuri și te vei repune pe picioare. Delfine vin cu mesajul bucurie și cooperare. Acum, poate că ar trebui să o faci cu bucurie și să cooperezi cu situația cu care te confrunți. Această situație care ți este foarte greu să o accepti. Sau o părere pe care ți este foarte greu să o accepti. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Ultimile mesaje. Da, dragii mei, nu știu, poate și eu sunt prea așa, hai să zicem, ciudată în modul meu de a gândi, dar când Poetalare îmi transmite genul ăsta de energie și leg, pentru că am trecut prin toate etapele creșterii spirituale și a dezvoltării personale și am văzut cât de mult rău poate să-ți facă anumite teorii de-astea. În fine, mai bine tac. Amintește-ți să practici iubirea de sine. Da? Deci aici este vorba despre Este vorba despre iubirea de sine, dar aici este vorba despre iubirea de sine sănătoasă. Pentru că în momentul în care ajungem să ne iubim foarte tare pe noi și să nu acceptăm, domne, că noi avem bube în cap, suntem narcisiști, din punctul meu de vedere. Da. Când cineva zice, băi, ești un căpos și tu zici, cine mă, eu nu am eu nicio treabă, nu știu ce, aici îmi arată că eu mă iubesc pe mine, dar mă iubesc într-un mod în care poate veninul ăsta e către ceilalți. Da? Atunci devin narcisist și zic, cum îți permiți tu să spui așa ceva despre mine? Cam asta este. Aici vorbim despre lucruri foarte intime, da? Nu cred că vine vecinul să zică că ești un căpos. Sau în cazul meu, de exemplu, da? Eu stau aici și vorbesc în fața voastră și voi îmi scrieți mie comentarii jignitoare, între ghilimele, da? Și eu să tac din gură și să accept. Nu, normal că nu o să accept. Aici e vorba despre relațiile tale intime. Persoanele de încredere care vin și au curajul să-ți spună anumite lucruri despre tine. Practică iubirea de sine, dar aceea echilibrată, în care tu să filtrezi, prin simțurile tale să filtrezi dacă reacțiile tale sunt sau nu sănătoase față de ceilalți, dacă împroști cu noroi în ceilalți, în loc să accepti că ai anumite bube în cap. Iubirea de sine este aia sănătoasă care eu mă cunosc cu adevărat pe mine și știu că am și bube în cap, da? Și fac ceva să le schimb. Aia este iubirea de sine. Nu mă pun așa, mă încrucișez și nu accept absolut nimic și încep să împroști cu noroi. Eliberează-te de vină. Nu știu ce vină. Pentru că dacă tu ai resentimente aici, probabil că poate au legătură și cu tine. Că trebuia să fac nu știu cum, că de ce am făcut așa, că habar n-am ce înseamnă vină. Pentru fiecare dintre noi poate fi diferit. Nu îți fie frică să cânți. Aici avem niște sirene, avem nava spațială. Nu e vorba de cântat așa, în adevăratul sensul al cuvântului. Nu îți fie frică să vorbești. Da? Să-ți spui și tu părerea. Dar nu înainte de a face acel proces despre care vorbeam la început, în care să fiu în contact și cu bubele din capul meu.
să încerc să fiu echilibrat. Insist, vei reuși să te pui pe picioare, să te reechilibrezi în momentul în care vei sta cu adevărat cu tine într-un mod profund și vei încerca să răspunzi la întrebarea de ce. De ce mă costă să accept ce părere au alții despre mine sau de ce mă costă să accept că am aceste bube, de ce mă costă să accept că am poate resentimente foarte multe sau ură sau invidie sau ce-o fi, nu contează. Și să văd ce fac cu ele, cum le transform, cum le modific. Această călătorie pe care trebuie să o faci pentru unii dintre voi este călătorie interioară. Fii sincer cu tine însuți, avem aici la capătul cărților. Dacă nu există sinceritate cu noi înșine, poate face rău persoanelor cele mai apropiate ție. Atenție la acest aspect pentru alții dintre voi. Și nu e vorba de a te pune în poziție de aoleu ce-am făcut, aoleu, da? De vină, de vinovăție. Nu. Aici nu e vorba de vinovăție. Aici e vorba de, ok, domne, acum văd. Îmi dau seama. Hai să fac ceva cu acest aspect. Da? Buf, nu mai am altceva, dragii mei. Vă iubesc. Știți că vă iubesc și pe voi și pe toată lumea iubesc. Ne vedem data viitoare. Nu mai am altceva pentru voi. Ciao.